Bossul, să nu iară să dau Terrarium. Și ne vom bate cu gigantic. Mă, uite cum am aici. Asta e? Da. Ia-le pe toate din chest. Îmi pun doar câte. Nu, bă, ia-le pe toate și pune-le inventar. Ăsta le găsit? Nu, ăsta de la muzica. Copil. Ia asta are timp de Cine tu? Da, unde ești, mă? Și de ce ți apare muzica asta? Da, știu. Eu nu mi-am pus-o. Ia. Închide o leacă. Nu era în Crimson. Nici nu ești în Crimson. Este muzica la tine. Uite, mă. A, nu ești. E muzica la... Ce costă micu, nu-i Pinky? Știi cât de greu să omoare? Da. Și pus pământ de la... Da, da. Uite, ăsta-i Pinky. Oh, suntem... Oh, băi, dar cu... Dar eu nu te omoară Pinky. Bă, da, am frige cât una... Uite, știu. Am Terrorblade. Da, ești Pinky. Terrorblade. Da, nu, că ești cu Terrorblade. Ia-ți aia... Lightsaber. Are 21. Eu vreau să-mi fac aia cu 32 sau 31. Dar tu, ăsta cât are? 15. E cu puțin, 22. Terrorblade are 100 și ceva. Nu știu cât asta. 22. Bă, dar cu asta am bătut pe Skeletron. Doar cu asta. Uite, mai în timp fac aici. Unde este? Băi, m-a pus cineva ca să pun chestia asta. Remove flyer. Bun. Uite aici. Vrei să te duci în Crimson sau unde? Uite aici unde. Ce acolo? Asta este, nu Acurat. Păi dacă ești în Crimson doar. Poți.
Da, zboară, dar se teleportează, când dai în el dispare și o văd. Bun. Voi spune că îl bat. Ești ce urâtă. I-am bătut tot. Vezi. Se desface. Ah, gata, mă duc deja. Ia uite. Gata, am murit. What? Băi, frate, mi-a dat doar 4 gold. Ce copil. Uite, Brian of Effort. Bun, cam asta a fost totul. Pa, pa.